Bun venit pe canalul Terapia Arcanelor. În acest video vom păși împreună în energiile lunii octombrie, printr-o citire de tarot dedicată tuturor zodiilor. Cărțile ne vor ghida către mesaje, revelații și direcții care pot aduce mai multă claritate și armonie în această perioadă. Amintește-ți că este o citire colectivă. Lasă să rămână în sufletul tău doar ceea ce rezonează cu tine și primește ghidarea ca pe o lumină blândă în călătoria ta. Să lăsăm arcanele să ne fie ghid în această lună de toamnă. Aici Terapia Arcanelor nu ghicește viitorul, ci lăsăm arcanele să ne învețe cum să trăim mai conștient prezentul și să pășim cu încredere spre ceea ce urmează. Aici primim din partea cărților o lumină blândă, o ghidare care ne călăuzește pași în armonie cu sufletul nostru. Alegerile sunt întotdeauna responsabilitatea fiecărui suflet în parte. Berbec, zodie și ascendent. Prima carte este Regele de Pentacule. Reprezintă stabilitate financiară, maturitate și puterea de a materializa planurile concrete. Pentru Berbec, această carte sugerează că luna octombrie poate aduce o etapă de consolidare în carieră sau bani, care vin într-o sursă sigură. Poate fi vorba de un șef, de un mentor, de o persoană de încredere cu energie de pământ, ceea ce înseamnă că poate fi o persoană dintr-una din zodiile de pământ și anume Taur, Fecioară sau Capricorn, care te pot sprijini sau te pot inspira. De asemenea, arată că munca depusă anterior începe să dea roade palpabile. A doua carte este Roata Norocului. Aceasta indică schimbare, destin, cicluri noi și oportunități neașteptate. Este energia imprevizibilului, dar și a karmelor care se activează. Pentru tine, Berbec, octombrie vine cu șanse de resetare sau de a prinde trenul unei oportunități importante, mai ales în plan financiar sau profesional. Ca și concluzie, luna octombrie pentru tine este o lună de tranziție și consolidare. Regele de Pentacule, pe o parte, îți cere să fii serios, organizat și pragmatic, iar Roata Norocului îți aduce evenimente neașteptate care îți pot schimba cursul. Poți avea parte de o ofertă de job, o promovare sau chiar o schimbare de statut material. Totuși, succesul vine dacă rămâi cu picioarele pe pământ și gestionezi cu maturitate ceea ce apare. Este posibil să fie o lună care îți deschide o ușă, dar depinde de tine cum o folosești. Taur și ascendent Taur. Luna aceasta aduce un amestec de răbdare, revelare și frământări interioare. Există un contrast între dorința ta de a vedea roadele muncii, asta înseamnă 7 de pentacule, prima arcană, și îngrijorările sau temerile care nu-ți dau pace, 9 de spade, a doua arcană. Octombrie devine o perioadă de așteptare și introspecție, dar și una în care trebuie să te eliberezi de gândurile care te blochează. Prima arcană, 7 de pentacule, reprezintă perseverența și evaluarea rezultatelor. În plan profesional și financiar, poate însemna că ai depus eforturi în trecut și acum aștepți să vezi ce rod dau. Este o lună în care trebuie să analizezi ce merită păstrat și în ce merită să investești mai departe. În plan personal, indică răbdare. Relațiile sau proiectele nu dau imediat rezultatele dorite, dar cu timp și constanță lucrurile se pot așeza. Mesajul central: ai semănat acum, lasă timpul să lucreze pentru tine. 9 de spade este cartea îngrijorărilor, anxietății și nopților nedormite. Poate reflectă stresul, frica de eșec sau gândurile repetative care îți consumă energia. În octombrie, această arcană te avertizează să nu lași grijile să umbrească realitatea. De multe ori, fricile sunt mai mari în minte decât în fapt. În relații, tendința de a te învinovăți sau de a retrăi greșeli vechi, iar în carieră, presiuni sau îndoieli despre viitor. Nu te lăsa prizonier
în propriile minți. Octombrie va fi o lună de încercare a răbdării tale. Ești într-un moment în care ai investit mult, dar încă nu vezi rezultatele, ceea ce poate genera într-adevăr uneori frustrări și anxietăți. Lecțiile celor două arcane este să găsești echilibrul, ai încredere în proces, asta ne arată 7 de pentacule, și nu lăsa frica și îndoiala 9 de spade să te saboteze sau să-ți saboteze ceea ce deja construiești. Este posibil să fie nevoie să accepti că unele lucruri se coc în ritmul lor și că nu toate temerile tale se vor materializa. Sfaturi pentru luna octombrie, din partea arcanelor, ar fi următoarele. Practică răbdarea, chiar dacă rezultatele nu sunt întotdeauna precum eforturile tale. Găsește metode să-ți liniștești mintea. Meditație, plimbare în natură, scris. Nu lăsa gândurile negative să preia controlul. Verifică faptele, nu doar temerile. Reevaluează obiectivele. Poate unele nu merită energia ta consumată, iar altele au nevoie doar de timp. Gemeni și ascendent Gemeni. Această combinație aduce o lună cu accente pe muncă, perfecționare și emoții frumoase. Este un timp în care gemenii pot îmbina efortul practic, 8 de pentacule, prima arcană, și inspirația și sensibilitatea, cavalerul de cupe. Octombrie se conturează ca o perioadă productivă, dar și cu deschidere spre relații, emoții noi și oportunități de exprimare personală. Cu 8 de pentacule este arhetipul disciplinei, a învățării, a perfecționării unei abilități. În carieră poate reprezenta un accent pe muncă susținut sau poți dezvolta anumite cursuri pentru dezvoltare personală sau noi proiecte unde e nevoie de implicare constantă. În bani pot apărea venituri prin efort personal, prin muncă făcută cu pasiune, iar în relații simbolizează dorința de a clădi ceva stabil pas cu pas. Mesajul central al lunii octombrie este că rezultatele vin prin seriozitate și practică constantă. Cavalerul de cupe poate fi mesagerul emoțiilor creative și romantismului. În plan personal, poate aduce declarații, invitații sau începuturi de relații. Este energia gesturilor frumoase și a romantismului. În carieră oferă inspirație, creativitate, posibilitatea de a face ceea ce îți place cu adevărat. În plan spiritual, îți deschide inima spre sensibilitate și conexiuni emoționale mai profunde. Ascultă-ți inima și lasă emoțiile să te ghideze. Octombrie îți cere să găsești un echilibru între muncă și inimă. 8 de pentacule îți arată că ești într-o fază de creștere profesională sau personală, unde munca și disciplina sunt esențiale. Cavalerul de cupe adaugă nuanță emoțională, să nu te pierzi doar în pragmatism, ci să aduci pasiune, suflet și inspirație în tot ceea ce faci. Este o lună excelentă pentru a începe proiecte creative, pentru a te dedica unei pasiuni sau pentru a construi relații pe baze reale și bune, stabile, dar și pline de romantism. Câteva sfaturi pentru luna octombrie pentru gemeni. Investește în educație sau în îmbunătățirea noi activități. Ascultă-ți intuiția. Nu e totul doar despre muncă, lasă loc și emoțiilor. În dragoste îți deschizi sufletul. Poți avea momente romantice și conexiuni sincere. În carieră combină profesionalismul cu pasiunea pentru a atrage rezultate. Nota rac și ascendent rac. Este o lună care pune accent pe stabilitate financiară, siguranță materială și control asupra resurselor. Ambele arcane sunt de pământ, ceea ce înseamnă că energia lunii octombrie va fi mai pragmatică, mai ancorată în realitate. Poate există însă o tendință de a te agăța prea mult de control sau de a te teme să pierzi ceea ce ai câștigat deja. Prima arcană, regele de pentacule,
reprezintă maturitatea financiară, succesul material și stabilitatea. În plan profesional, recunoașterea, autoritatea, posibilitatea de a atinge un obiectiv solid, poate apărea o oportunitate de promovare sau consolidare a carierei. În bani, poate fi o perioadă prosperă, cu șanse de câștig sau de gestionare înțeleaptă a resurselor deja câștigate. În relații, poate reprezenta un partener stabil, fidel, care oferă siguranță. Ai capacitatea de a construi și de a menține stabilitatea. 4 de pentacule simbolizează posesivitatea, frica de pierdere și dorința de a păstra controlul. Atenție în bani, pentru că există tendința de a strânge prea mult sau de a te teme să faci investiții. Deși protecția e bună, prea multă rigiditate blochează creșterea. În plan personal, poate arăta gelozie, atașament excesiv sau o nevoie de control asupra celuilalt. Din punct de vedere spiritual, semnul că e nevoie să te deschizi mai mult și să lași fluxul vieții să curgă. Nu să te agăți doar de siguranță materială. Ai grijă să nu confunzi siguranța cu strângerea. Octombrie aduce șansa de a atinge stabilitatea și de a te simți în siguranță pe plan material. Asta ne arată regele de pentacule, dar și cu avertismentul: nu te închide prea tare în frici și rigiditate. Asta ne arată 4 de pentacule. Poate fi o lună în care racii își pun accent pe bani, carieră și securitate. Însă, e important să nu devină prea posesivi, prea reticenți la schimbare. În relații există dorința de stabilitate, dar pot apărea tensiuni dacă se manifestă control sau frică de pierdere. Ca și sfaturi pentru raci pentru luna octombrie, aș avea următoarele. Bucură-te de stabilitate, dar fii deschis și la oportunități noi. Evită să strângi prea mult, doar de frică. Banii și resursele sunt energie, trebuie să circule. În relații, ai grijă de posesivitate sau control. Oferă spațiu partenerului. Investește în ceva pe termen lung, nu doar să păstrezi, ci să crești. Ascendent Leu. Este minunat pentru lei. Aveți o lună de împlinire emoțională, armonie și colaborare constructivă. Cele 2 arcane arată că leii au o șansă să trăiască bucurie alături de cei dragi. Asta ne arată 10 de cupe și să se afirme prin muncă în echipă sau proiecte comune. Asta ne arată 3 de pentacule. Octombrie aduce un echilibru frumos între viața personală și cea profesională. 10 de cupe este cartea fericirii, armoniei și împlinirii emoționale. În dragoste, relații stabile, fericire în familie, momente de apropiere și susținere. În plan personal, simți recunoștință pentru ceea ce ai construit și pentru oamenii care îți sunt alături. Este una dintre cele mai pozitive cărți de tarot, arătând satisfacție și liniște sufletească. Bucuria se trăiește în conexiune cu ceilalți. 3 de pentacule reprezintă colaborarea, recunoașterea muncii și progresul prin efort comun. În carieră, proiecte de echipă apreciate din partea colegilor sau superiorilor, șansa de a demonstra competență. În bani, venituri prin colaborare sau printr-un proiect la care participi alături de alții. În plan personal, înseamnă că învățătura și cooperarea îți aduc creșterea și împlinirea. Succesul vine prin muncă în echipă și învățare continuă. Octombrie se conturează ca o lună caldă și armonioasă pentru lei. Pe plan emoțional, 10 de cupe arată fericire și stabilitate, iar pe plan profesional, 3 de pentacule arată progres, recunoaștere prin colaborare. Este o perioadă în care leii pot simți că pun bazele unui viitor solid, atât în familie cât și în carieră. Câteva sfaturi pentru luna octombrie pentru lei. În dragoste și familie, bucură-te de armonie și împărtășește recunoștința cu cei dragi. La muncă, fii deschis la colaborare. Echipa este cheia succesului. Acceptă aprecierile venite din exterior, chiar dacă nu ești obișnuit să-ți fie lăudată munca. Investește timp și energie în ambele planuri.
emoțional și profesional, pentru că luna aceasta îți aduce împlinire pe ambele fronturi. Ascendent Fecioară. Pentru Fecioare este o lună de pauză, reflexie și schimbare de perspectivă, dar cu potențial de stabilitate și împlinire materială sau familială. Cele două arcane par contrastante. Spânzuratul arată stagnare sau nevoia de sacrificiu, iar 10 de pentacule arată rezultate, siguranță și prosperitate. Mesajul este clar pentru Fecioare. Pentru a ajunge la stabilitate și abundența dorită, Fecioarele trebuie să accepte răbdarea și schimbarea de mentalitate. Spânzuratul simbolizează un blocaj temporar, introspecție, răsturnarea perspectivei. În carieră, lucrurile pot apărea că merg mai lent sau că trebuie să aștepți înainte de a acționa. În plan personal, posibil să fie nevoie de sacrificiu sau compromis pentru binele relației ori familiei. Din punct de vedere spiritual, ești chemat să vezi situațiile dintr-un unghi diferit, să accepti că uneori a nu face nimic înseamnă de fapt a permite transformarea. Răbdarea și schimbarea viziunii duc la eliberare. 10 de pentacule reprezintă stabilitate, prosperitatea familiei, tradiție și reușită materială. În bani, șanse de câștig pe termen lung, moșteniri, investiții de familie sau siguranță financiară. În carieră, reprezintă succes consolidat, respect profesional și recunoaștere la locul de muncă. În relații, armonie în familie, siguranță și sprijin reciproc. Rezultatele solide vin prin constanță și ancorare în realitate. Octombrie este o lună de așteptare facilă. Poate că unele lucruri nu se mișcă în ritmul dorit, asta ne arată spânzuratul, dar tocmai această stagnare deschide drumul către stabilitate și siguranța pe care le promite 10 de pentacule. Este o perioadă bună pentru a reflecta la ceea ce construiești pe termen lung și la cum poți aduce mai multă armonie în familie și pe plan financiar. Sfaturi pentru Fecioară pentru luna octombrie. Nu te grăbi, chiar dacă pare că stagnezi, lucrurile se așează în favoarea ta. Ai încredere în proces. Sacrificiul de acum aduce stabilitatea de mai târziu. Concentrează-te pe familie și pe relațiile de lungă durată. Gândește pe termen lung, în bani și carieră, evită deciziile impulsive. Balanță, ascendent Balanță. Pentru Balanță, luna octombrie este o lună cu lecții importante de acceptare, detașare și vindecare emoțională. Spânzuratul aduce sentimentul de stagnare sau nevoia de a privi lucrurile dintr-un unghi diferit. 3 de spade scoate la suprafață durerea emoțională, dezamăgiri sau despărțiri, dar și o oportunitate de a elibera ceea ce nu mai este benefic pentru tine. Prin acceptare și schimbare de perspectivă poți vindeca rănile și poți merge mai departe mai puternic. Spânzuratul arată o perioadă de blocaj temporar, introspecție și sacrificiu. Poate fi nevoia să renunți la control și să lași viața să curgă, chiar dacă lucrurile nu merg după cum vrei tu. Este o carte a înțelepciunii, câștigată prin răbdare și printr-o viziune nouă asupra unei situații. Ai răbdare, acceptă stagnarea pe care o traversezi și acceptă transformarea. 3 de spade este simbolul suferinței emoționale, separării, dezamăgirii. În dragoste poate indica conflicte, despărțire sau o rană veche care se reactivează. În plan personal, te poți simți rănit de cuvintele sau acțiunile altora. Deși dureros, este și o carte a conștientizării adevărului și a eliberării. Durerea deschide drumul către vindecare și claritate. Octombrie poate fi o lună mai dificilă emoțional. Spânzuratul îți poate cere să nu forțezi lucrurile, iar 3 de spade arată că se poate rupe ceea ce nu mai era sănătos sau că ies la suprafață răni mai vechi. Însă, această combinație îți transmite și o lecție importantă. Oprirea, acceptarea, conștientizarea durerii sunt pași necesari spre vindecare și eliberare.
Vei înțelege cine și ce merită să rămână în viața ta. Sfaturi pentru balanță pentru luna octombrie. Acceptă emoțiile dificile, nu le reprima, ele vin să-ți arate ceva important. Nu forța lucrurile, lasă-l timpul să clarifice situațiile. În dragoste, fii sincer cu tine și cu celălalt, chiar dacă adevărul doare. Transformă durerea în înțelepciune, primește totul ca pe o lecție de creștere interioară. Ascendent Scorpion. Pentru Scorpion este o lună cu intensitate emoțională crescută, unde relațiile și intuiția joacă roluri majore. 2 de cupe, prima arcană, arată atracție, parteneriate și conexiuni profunde. Luna aduce însă neliniști, iluzii sau neclarități. Nu tot ceea ce pare real este și adevărat. Poți trăi o conexiune profundă, dar e nevoie să vezi dincolo de aparențe și să-ți asculți intuiția, nu doar emoțiile brute. 2 de cupe reprezintă armonie, uniune și atracție reciprocă. În dragoste, relații noi sau aprofundarea celor existente reprezintă echilibru și sprijin reciproc. În carieră, parteneriate, colaborări avantajoase, alianțe constructive. Din punct de vedere spiritual, deschiderea inimii și a sufletului către conexiuni autentice. Împreună e mai puternic decât singur. Luna simbolizează iluzia, misterul, fricile ascunse și intuiția. Poate aduce confuzie, neînțelegeri sau situații în care adevărul nu este vizibil imediat. În plan emoțional pot apărea gelozii, suspiciuni sau proiecții. Din punct de vedere spiritual, luna îți activează intuiția și visele. Ascultă-ți semnalele subtile. Mesajul central: nu tot ceea ce vezi e real. Caută adevărul dincolo de aparențe. 2 de cupe aduce o legătură intensă, romantică sau profesională, dar luna te avertizează să fii atent la iluzii, frici sau auto-înșelătoare. Octombrie poate aduce o relație nouă, dar nu totul este clar. Poate fi nevoie de răbdare pentru a descoperi adevărul. Pentru cei aflați deja într-o relație, se pot activa suspiciuni sau frici ascunse, însă aceasta pot fi depășite prin sinceritate și claritate. Sfaturile pentru scorpioni: bucură-te de conexiunile autentice, dar fii atent la semnele de manipulare sau iluzii. Ascultă-ți intuiția, ți va arăta adevărul mai clar decât aparențele. În dragoste, evită gelozia și suspiciunile nefondate, cere claritate prin dialog. Ai grijă la deciziile luate doar pe baza emoțiilor. Verifică. Săgetător, ascendent Săgetător. Pentru voi, dragi săgetători, luna octombrie este extrem de importantă. Aveți 2 arcane majore, ceea ce reprezintă profunzime. Este o combinație foarte puternică, intuiția și cunoașterea interioară, Marea Preoteasă. Se întâlnesc cu claritatea, bucuria și succesul soarelui. Luna aceasta, săgetătorii pot avea revelații importante. Se pot ghida mai mult după vocea interioară și pot trăi momente de autenticitate, împlinire și vizibilitate. Ceea ce intuiești se va confirma în realitate, iar adevărul va ieși la lumină. Marea Preoteasă reprezintă înțelepciunea interioară, misterul, intuiția, răbdarea și secretele. În dragoste îți arată că răspunsurile sunt deja la tine. E nevoie de observație, nu de acțiuni pripite. În carieră indică un moment de reflexie, dar și acces la informații ascunse sau inspirație puternică. Spiritual, perioadă excelentă pentru meditație, introspecție și conectare cu subconștientul. Ai încredere în vocea interioară, ea nu te minte niciodată. Soarele este una dintre cele mai luminoase și pozitive cărți din tarot. Ea arată claritate, succes, bucurie, vitalitate și adevăr. În dragoste, relații împlinite, armonie, atracție și sinceritate. În carieră, recunoaștere, apreciere, vizibilitate de către ceilalți. Ceea ce faci este observat și apreciat. Din punct de vedere spiritual, reprezintă iluminare, stare de bine, înțelegere clară a sinelui. Mesajul central este
că lumina adevărului și bucuria vieții sunt de partea ta. Octombrie devine o lună în care adevărul interior și cel exterior se aliniază. Marea preoteasă îți spune să asculți intuiția, iar soarele confirmă că ceea ce simți se va arăta și în realitate. E o lună excelentă pentru creștere personală, descoperiri interioare și reușite vizibile. În relații, intuiția te ghidează către adevăr, iar bucuria și sinceritatea pot aduce armonie. În carieră, talentul și cunoașterea ta vor fi puse la lumină. Sfaturi pentru voi, pentru luna octombrie. Ai încredere în intuiția ta, ea te va ghida către adevărul pe care îl cauți. Bucură-te de recunoștință și vizibilitate, nu te ascunde din modestie. Îmbină introspecția cu exprimarea liberă. Luna aceasta ești ghidat și protejat. Fii sincer și autentic în relații. Asta va aduce armonie și agritor ascendent Capricorn. Pentru voi este o lună de împlinire, sărbătoare și încheierea unui ciclu important. 4 de bâte aduce energia de stabilitate, bucurie, reușită și entuziasm, fericire, iar luna arată că este o etapă încheiată cu succes, o victorie importantă și deschiderea către un nou început. Pentru Capricorn, octombrie poate fi luna în care culeg roadele și se simt recompensați pentru munca depusă. 4 de bâte reprezintă stabilitatea, sărbătoarea, comunicarea și realizarea împărtășită. În dragoste poate însemna logodne, mutări împreună, consolidarea relației sau chiar o nuntă. De ce nu? În carieră, recunoașterea și celebrarea unui succes. Din punct de vedere personal, sentimentul că ai o bază solidă și oameni pe care te poți baza și sprijini. Mesajul central este: bucură-te de prezent și celebrează victoriile alături de cei dragi. Lumea este ultima arcană majoră, simbol al împlinirii, încheierii unui ciclu și realizării unui obiectiv important. În carieră, finalizarea unui proiect mare poate reprezenta recunoașterea sau atingerea unui obiectiv pe termen lung. În dragoste, o relație ajunge la maturitate, iar tu înțelegi clar unde te afli și ce îți dorești. Din punct de vedere spiritual, lumea reprezintă integrare, înțelepciune, conexiune cu întregul. Ai ajuns la o etapă de împlinire și poți începe un nou capitol în viața ta. Octombrie îți aduce un sentiment de victorie și sărbătoare. Ceea ce ai construit sau urmărit mult timp ajunge la o finalitate frumoasă. 4 de bâte arată sprijin și bucurie în comunitate sau în familie, iar lumea îți confirmă că închei un succes, o etapă importantă din viața ta. Este o lună în care Capricornii pot simți că au ajuns acasă, fie în plan personal, fie în plan profesional. Sfaturi pentru Capricorn pentru luna octombrie. Celebrează-ți reușitele, nu trece peste ele ca și cum nu ar fi existat. Împărtășește bucuria cu ceilalți. 4 de bâte îți amintește că succesul are gust mai dulce în comunitate. Acceptă finalurile cu recunoștință. Ele deschid spațiul pentru un nou ciclu. Dacă apare o oportunitate de călătorie sau de expansiune, profită. Lumea sugerează deschiderea către noi orizonturi, ascendent Vărsător. Pentru voi este o lună de căutare interioară, claritate și înțelepciune, Eremitul, combinată cu provocări, competiție și confruntări, 5 de bâte. Vărsătorii vor simți nevoia să se retragă pentru a-și găsi direcția, dar în același timp vor fi puși în situații unde e nevoie să-și apere ideile sau să concureze. Mesajul central echilibrează introspecția cu acțiune. Înțelepciunea interioară îți va arăta cum să gestionezi conflictele. Eremitul reprezintă căutarea adevărului interior, izolare, reflecție, răbdare și înțelepciune. În carieră e nevoie de strategie, analiză și răbdare înainte de a lua decizii mari. În dragoste, tendință de retragere, dorință de liniște sau de spațiu personal. Din punct de vedere spiritual, urmează o perioadă excelentă pentru introspecție, meditație și conectare cu adevăratul sine. Lumina
căutată în exterior, se află deja în interiorul tău. 5 de bâte, simbol al confruntării, competiției, provocărilor și tensiunilor. În carieră poate apărea rivalitate, conflicte sau lupte pentru a-ți face vocea auzită. În relații, posibile certuri sau neînțelegeri mărunte, dar care necesită comunicare clară. Din punct de vedere personal, este o energie puternică, dar risipită. E nevoie să o canalizezi constructiv. Provocările te ajută să-ți afirmi forța și să-ți clarifici poziția. Octombrie aduce un contrast pe care o parte din tine are nevoie de retragere și o parte are nevoie de reflexie, remitul. Pe de altă parte, provocările și tensiunile exterioare, 5 de bâte. Vei fi provocat să-ți aperi ideile și să faci față concurenței, dar soluția va veni din claritatea interioară pe care o găsești atunci când te oprești din reflexii. Lecția lunii: nu reacționa impulsiv. Înțelepciunea câștigă bătălia, nu forța brută. Sfaturi pentru tine pentru luna octombrie. Ia-ți timp pentru tine ca să-ți clarifici direcția înainte de a intra în conflicte. Nu te teme de competiție. Vezi-o ca pe o oportunitate de creștere și rafinare. În dragoste, evită certurile inutile. Ascultă înainte de a răspunde. Canalizează energia către proiecte constructive, astfel riști să te risipești și în dispute fără sens. Ascendent Pești. Pentru voi este o lună axată pe stabilitate, muncă serioasă, responsabilitate și grija față de ceilalți. Cavalerul de pentacule sau de monede aduce energia de perseverență și disciplină, iar regina de monede arată capacitatea de a transforma eforturile în siguranță, confort și prosperitate. Pentru Pești, octombrie devine o perioadă de construire a unei baze solide, atât în plan material cât și în plan emoțional. Cavalerul de monede simbolizează seriozitate, muncă susținută, responsabilitate și stabilitate pe termen lung. În carieră ești dedicat și avansezi constant, chiar dacă mai lent. În bani, câștigurile vin prin perseverență și efort disciplinat. În relații arată dezvotament și dorința de a construi o legătură stabilă. Progresul, sigur, este mai valoros decât cel rapid, progresul lent, bineînțeles. Regina de monede reprezintă prosperitatea, confortul, generozitatea și energia de grijă maternă. Ea mai reprezintă și mamă, grijulie și bună. În carieră ai recunoaștere pentru abilitățile practice și capacitatea de a organiza sau de a susține pe alții. Din punct de vedere al banilor, arată o stabilitate. Investițiile sigure creează un spațiu de confort și siguranță. În relații, partener grijuliu, stabil, loial și susținut. Ai resursele și maturitatea de a construi siguranță pentru tine și pentru ceilalți. Octombrie este o lună de muncă serioasă și rezultate solide. Cavalerul de monede îți cere perseverență și disciplină, iar regina de monede arată că aceste eforturi vor fi răsplătite prin stabilitate, prosperitate și recunoaștere. Este o perioadă bună pentru investiții, pentru consolidarea carierei și pentru a crea armonie și siguranță în familie sau în relații. Sfaturi pentru luna octombrie. Mergi înainte cu pași mici, dar siguri. Disciplina îți va aduce succesul. Fii atent la oportunitățile de investiții sau economisește. Se pot dovedi foarte benefice. În relații arată grijă și sprijin. Asta consolidează legăturile. Creează-ți un mediu stabil și armonios în jurul tău. Te va ajuta să te simți în siguranță. Aceasta a fost călătoria noastră prin arcanele lunii octombrie 2025. Până data viitoare, să pășești cu încredere și liniște în suflet. Arcanele nu prezic. Ele luminează prezentul și pașii care ne duc mai departe. Dacă rezonezi cu această călătorie, apasă butonul de abonare. Este gratuit și fii parte din comunitatea noastră. Până la următoarea întâlnire, îți doresc inspirație și lumină. Cu necunoștință îți mulțumesc pentru vizionare. Să vă fie de folos.